Se va plecar, întreg univers, va decara, acum și în veci, gloria ta, numele tău e înălțat, și orice națiune se va pleca, întreg univers, va decara.
universul, lucrurile văzute, lucrurile care vor trece, care vor pieri, îi laudă numele lui Dumnezeu și aduce glorie, cu cât mai mult noi cei răscumpărați, ființele răscumpărate de Domnul nostru Iisus Hristos, care au promisiunea vieții veșnice, care au promisiunea fericirii împreună cu Dumnezeu, suntem datori să-i aducem glorie lui Dumnezeu. Haideți în seara aceasta, aici împreună, în întâlnirea noastră, să glorificăm numele Domnului, în primul rând, aducând recunoștința noastră pentru tot ce a făcut pentru noi, mai mult decât pentru lucrurile care sunt trecătoare, care se văd, de care ne folosim, pe care le admirăm în fiecare zi. Noi, ființele veșnice făcute de Dumnezeu, având promisiunea vieții veșnice, haideți să-L glorificăm și să-I aducem recunoștința noastră. Totodată îl rugăm ca și în seara aceasta să ne binecuvinteze, aici în prezența Lui, unde vrem să ne închinăm și să-I aducem și noi glorie împreună cu universul întreg, închinarea noastră să fie primită înaintea Lui. Dumnezeu să se reveleze nouă în seara aceasta, prin cuvântul Lui, prin cântări, prin minunile care El le poate face oricând, oriunde, după cum vrea El. Haideți să ne închinăm împreună înaintea Lui, să-L binecuvântăm și să cerem prezența Lui. Amin. Vă invit să deschidem cuvântul Domnului la Epistola Apostolului Pavel către Romani, capitolul 3, începem cu versetul 21 până în încheierea capitolului, apoi din capitolul 4, primele 12 versete, pagina biblică 1097. Romani 3, începând cu versetul 21. Cuvântul Domnului ne spune: dar acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu fără lege. Despre ea mărturisesc legea și prorocii, și anume neprihănirea dată de Dumnezeu care vine prin credința în Iisus Hristos pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu este nicio deosebire, căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu și sunt socotiți neprihăniți fără plată prin harul Său, prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Pe El Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie, prin credința în sângele Lui, o jertfă de ispășire, ca să-și arate neprihănirea Lui, că-și trecuse cu vederea păcatele dinainte în vremea îndelungii răbdării a lui Dumnezeu, pentru ca în vremea de acum să-și arate neprihănirea Lui în așa fel încât să fie neprihănit și totuși să socotească neprihănit pe cel ce crede în Iisus.
Unde este dar pricina de laudă? S-a dus. Prin ce fel de lege? A faptelor? Nu, ci prin legea credinței. Pentru că noi credem că omul este socotit neprihănit prin credință, fără faptele legii. Sau poate Dumnezeu este numai Dumnezeul iudeilor? Nu este și al neamurilor? Da, este și al neamurilor. Deoarece Dumnezeu este unul singur și El va socoti neprihăniți prin credință pe cei tăiați împrejur și tot prin credință și pe cei netăiați împrejur. Deci prin credință desfințăm noi legea? Nici de cum. Dimpotrivă, noi întărim legea. Ce vom zice dar că a căpătat prin puterea lui strămoșul nostru Avraam? Dacă Avraam a fost socotit neprihănit prin fapte, are cu ce să se laude, dar nu înaintea lui Dumnezeu. Căci ce zice Scriptura? Avraam a crezut pe Dumnezeu și aceasta i s-a socotit ca neprihănire. Însă celui ce lucrează, plata cuvenită lui i se socotește nu ca un har, ci ca ceva datorat. Pe când celui ce nu lucrează, ci crede în cel ce socotește pe păcătos neprihănit, credința pe care o are el îi este socotită ca neprihănire. Tot astfel și David numește fericit pe omul acela pe care Dumnezeu, fără fapte, îl socotește neprihănit. Ferice, zice el, de aceia ale căror fără de legi sunt iertate și a căror păcate sunt acoperite. Ferice de omul căruia nu-i ține Domnul în seamă păcatul. Fericirea aceasta este numai pentru cei tăiați împrejur sau și pentru cei netăiați împrejur. Căci zicem că lui Avraam credința i-a fost socotită ca neprihănire. Dar cum i-a fost socotită? După sau înainte de tăierea lui împrejur? Nu când era tăiat împrejur, ci când era netăiat împrejur. Apoi a primit ca semn tăierea împrejur ca o pecete a acelei neprihăniri pe care o căpătase prin credință când era netăiat împrejur. Și aceasta pentru ca să fie tatăl tuturor celor care cred, măcar că nu sunt tăiați împrejur, că adică să li se socotească și lor neprihănirea aceasta și pentru ca să fie și tatăl celor tăiați împrejur, adică a celor care nu numai că sunt tăiați împrejur, dar și calcă pe urmele credinței aceleia pe care o avea tatăl nostru Avraam când era netăiat împrejur. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Mulțumim Domnului și pentru seara aceasta, posibilitatea de a fi împreună, dragostea cu care am răspuns acestei chemări, să venim la casa Domnului, să ne închinăm în prezența Lui, să fim împreună cu frații. De altfel, noi trebuie să fim închinători în fiecare zi și în orice loc. Viața de sfințenie nu este doar momentul în care pășim pragul acestei încăperi, acestei construcții care noi am dedicat-o pentru slava și gloria lui Dumnezeu, ci în fiecare zi și în orice loc. Dacă noi suntem templul lui Dumnezeu, înseamnă că fie aici, fie plecați, fie în călătorie, fie la locuri de muncă sau oriunde suntem, noi suntem templul lui Dumnezeu și Dumnezeu locuiește în noi. Ca atare, trebuie să ne caracterizeze sfințenia, trebuie să ne caracterizeze o viață morală plăcută lui Dumnezeu, așa cum ne-o cere cuvântul lui. Fie dar ca și în seara aceasta, prezența noastră în locul acesta să fie parte a acestei vieți spirituale care trebuie să o trăim permanent înaintea lui Dumnezeu. Să fie o continuitate, dar în același timp să fie și o corectare, probabil dacă avem abateri și puși în față cu cuvântul lui Dumnezeu, care poate să ne îndrepte viața și calea, constituind pentru fiecare din noi o lumină. Fie dar seara aceasta o seară binecuvântată pentru fiecare din noi, în care Dumnezeu să contribuie la creșterea noastră spirituală. Vă spunem tuturor, bine ați venit la casa Domnului! Domnul să vă binecuvinteze! În mod special, dorim să salutăm pe fratele Nati Kish. A revenit din România.
Domnul să-l binecuvinteze. De altfel, cred că călătorește în fiecare an sau de două ori pe an, nu știu, dar Domnul să-l binecuvinteze, să-l păzească în călătorie, fie acasă acum cât stă acasă și în alte ocazii, cât și pe toți cei care călătoresc. Sigur, în seara aceasta, printre rugăciunile noastre, ca și în alte ocazii, ne vom ruga pentru cei ce călătoresc săptămâna aceasta, sora Veronica, sora mama sorei Mariana Filimon, va pleca în România. Mâine, dacă Dumnezeu dă zile și fericire, și Miriam cu Sergiu și cu nepoțica mea Hadasa vor reveni în Australia. Sigur, ca ei, sunt mulți alții care călătoresc fie încolo, fie spre noi, fie în alte părți ale globului. Dumnezeu să fie păzitorul tuturor. Mulțumim Domnului, frate Nati, că te-a păzit în călătorie. Sigur, când va cânta împreună cu familia reunită acum de data aceasta, care ți-a lipsit de atâtea timp, vei aduce și saluturile din România. Continuăm să slăvim pe Domnul în seara aceasta, motivul principal pentru care suntem adunați împreună. Vom slăvi pe Domnul cântând toți împreună Domnului, împreună cu grupul de laudă. Apoi corul bisericii slăvește pe Domnul cu prima cântare. După corul bisericii, Domnul să binecuvinteze pe sora Emanuela, care va recita o poezie. Sora Emanuela, nu-i spunem numele exact de familie, deocamdată nu știm exact unde s-a clasificat, pe cel vechi sau pe cel nou, dar fie binecuvântată de Domnul. Deci corul, după care ascultăm poezia. Cântarea acum.
Jesus.
Trăirea prin credință. Dintre multe stări ce le trăim pe acest pământ, una parcă-i mai frumoasă. E trăirea prin credință. Multe stări trăiesc mulți oameni. Multe le-am trăit și eu. Însă, cea mai fără seamă-i necredința în Dumnezeu. Mulți azi prețuiesc credința și zâmbind prin viață trec, fiindcă-i unica sub soare care n-a trăit eșec. Și vorbind de această stare necesară pe pământ, să-L rugăm pe Domnul Slavei să ne-o dea prin Duhul Sfânt. Nu știm cât și până unde ni se cere să urcăm, însă aș vrea, uniți prin Duhul, toți spre cer să ne îndreptăm, să unim credința noastră cu fiorul sfânt de sus, făcând fir de legătură între noi și Domnul Iisus. Ni s-a spus de multă vreme, pentru cei ce au credință, viața e un salt spre ceruri și un triumf de biruință. Ni s-a spus de Salvatorul și ce a spus, n-a spus povești. El a spus că prin credință poți orice să dobândești. Poți, cât nu râvnești o slavă pentru fire, pentru eu, poți orice neprihănire, poți orice în Dumnezeu. Însă n-ai să poți vreodată de o izbândă să vorbești câtă vreme ești o pradă eului ce locrotești. Câtă vreme însă firea concurează la tribună, nu uita, tu ești creștinul numai pentru vreme bună. Aș vrea să vorbesc acum celor ce gândesc curat, căci aici este locul unde a fost Iisus chemat. Sunt și azi atâtea cazuri, stări durute, lacrimi grele, doritori ai mântuirii care vor o mângâiere. E nevoia lui Petru să se urce spre Sion, e nevoie azi să treacă un Iisus prin Ierihon, e nevoie azi Betesda ca să fie vizitată, e nevoie iarăși apa ca să fie tulburată, e nevoie, da, Iisus s-a înălțat cândva la cer și vine la credința tuturor celor ce-L cer. Vine, dacă ai credință în puterea Lui cea mare, vine azi, ca la Betesda și în această adunare. Vine, numai dacă vede că e chemat cu mare foc. Vine, dacă ai credință și te vindecă pe loc. Dacă n-ai avut prilejul să te arunci în scăldătoare, ai prilejul să te vindeci chiar aici, în adunare. Sunt dovezi atât de multe care țin standardul sus. Nori de martor strig acum, că ce-a vindecat Iisus. Nu mai sta în necredință, în torturi, cât vrei să stai, chinuit de boli cumplite, când un Dumnezeu tu ai. O, credință, forță vie, strigă tu cu glasul tău să înțeleagă fiecare cine este Dumnezeu. Mișcă-i tu pe toți din loc, scoate-i și din labirinți, fă să se cunoască astăzi vremea sfintelor făgătuinți. Umple, Doamne, azi Sionul de fior dumnezeiesc, fă să li se aprindă jertfa tuturor ce te doresc. Pune îngerul la ușă cu o sabie de foc, nu lăsa nelegiuirea să pătrundă în acest loc, nu lăsa ca formalismul să-ți împiedice lucrarea, ci ridică-te, Stăpâne, cercetează-ți adunarea. Aș dori și dorul nostru, leagă-ne pe toți de cer, să fim o comoară sfântă, un tezaur, un mister. Doamne, nu știm câtă vreme vom trăi pe acest pământ, însă știm că glia asta nimeni nu va moșteni. Nu știm cât vom fi aici, nu știm cât vom fi în har, însă aș vrea ca toată truda să nu fie în zadar. Aș dori ca în ziua sfântă, la măreața întâlnire, când vei apărea în slavă cu semnalul de trezire, să fim toți în haine albe, să fim toți în așteptare, ca să putem începe mult dorita sărbătoare.
Până atunci, bunul meu tată, dă-ne multă biruință, iar în marea noastră luptă, dăruiește-ne credință. Amin. Amin. Domnul să ne dăruiască într-adevăr credință care duce la mântuire. În continuare, tinerii slăvesc pe Domnul cântând, după care surioara Elena slăvește pe Domnul, apoi sora Veronica Avram va recita o poezie.
Cu ajutorul Domnului aș vrea să mai spun o poezie, astăzi fiind ultima zi când mai sunt cu dumneavoastră. Vreau să vă mulțumesc la toți pentru rugăciunile care le-ați făcut pentru copiii mei când au fost bolnavi. Domnul să vă răsplătească. Mulțumesc fraților păstori care au avut grijă și nu uita de ei și Dumnezeu să vă răsplătească la toți toată osteneala și tot ce ați făcut pentru noi. Adesea când pe cerul necunoscut al vieții, ca din senin apare un nor întunecos, să nu te temi, cu tine se află Salvatorul, eternul Domn al păcii, slăvitul Domn Hristos. Dacă în vâltoarea vieții te apasă îngrijorarea, tu șovăi și te clatini și nu poți rezista, tot Domnul e acela, încredințează-i viața, acum ia hotărârea și nu mai amâna. Când Tatăl Sfânt te mustră ca să te curățească, precum se curățește argintul în cuptor, îți dă o încercare, dar nu te părăsește. El este cel din urmă și primul ajutor. De porți adânc în suflet o cruce de durere și duci cu greu povara și un dor mistuitor. O vorbă, mângăiere, o sfântă rugăciune, e un balsam pe rană, e un leac alinător. Dacă în amurgul vieții te apasă îngrijorarea, că ești un suflet singur, sărman și părăsit, să nu uiți niciodată că tu l-ai pe acela care și pentru tine pe cruce a murit. Când crezi că ești mai singur, e Domnul lângă tine. În noapte, în întuneric, într-o tăcere sfântă, înfiorat în Duhul, tu să-i spui în taină, vorbește, Doamne Sfinte, că robul tău ascultă. Să înduri cu resemnare și clipele mai grele, nemulțumiri, eșecuri, căderi, dezamăgiri, să nu slăbești, că Domnul aduce iarăși și zilele cu soare și atâtea împliniri. Nădăjduiește în Domnul în orice împrejurare, că cel e bun și darnic în îndurarea sa, să te asculte Domnul în ceasul de încercare și tot ce ai pe suflet să-i spui în ruga ta. În lupta vieții nu lăsa nici când să-ți cadă steagul. Hristos prin noi e slava sa și noi prin El vom triumfa, căci El are toiagul. Să nu ne rupă cel viclean, să nu ne ia cununa, și când mărșavul de Satan lovine-ar ca un uragan, noi să rămânem una, căci numai unul e Hristos și un singur trup El are, un trup frumos și glorios, cu mesul blând și luminos și fața sclipitoare, și o singură credință avem, credința cea curată, pe vecea Domnului suntem și pentru veci noi vrem să-i dăm iubirea noastră toată. Amin. Familia Chiș slăvește pe Domnul cântând. Totodată fratele Nate va aduce și saluturile din România. După cântarea familiei Chiș și fratele Jeremy împreună cu un grup slăvește pe Domnul cu o cântare.
Am primit două bilete cu un grup. Sunt două grupuri sau același grup de două ori? Mulțumesc! Vreau să îi mulțumesc lui Dumnezeu că a fost cu mine și ne-a păzit în timpul care am fost plecat și să mulțumesc dumneavoastră că v-ați rugat pentru mine și Daniel Pal când am fost plecat în America și în România. Frații din America vă salută cu harul și cu pacea Domnului și salutul de la Biserica Ghiroda Maranata, fratele păstor Liviu Sav, de la Deuteronomi 13 cu versetul 4. Voi să mergeți după Domnul, Dumnezeul vostru, și de El să vă temeți, poruncile Lui să le păziți, de glasul Lui să ascultați, Lui să-i slujiți și de El să vă alipiți. Amin. Iar de la Biserica Poarta Cerului, fratele Nelu Filip transmite mesajul de la Efeseni 6 cu 10. Încolo, fraților, întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. Amin. Cântarea spune așa de frumos: Doamne, Tu ești stânca în care mă ascund, scutul meu, tăria care mă scapă. Eu strig, lăudat să fie Domnul. Amin.
Dacă noi ne ținem de făgăduința, promisiunea care am spus-o prin cântare, că dacă Dumnezeu ne cheamă, noi vom răspunde, credem atunci că și Dumnezeu, când îl vom chema noi, El ne va răspunde. Urmează să facem o rugăciune înaintea Domnului, așa cum obișnuim noi, la jumătatea programului de seara. Dar nu este doar o obișnuință, pentru că așa obișnuim, ținem un ritual din care nu vrem să ne abatem sau de la care nu vrem să ne abatem, ci considerăm că este o nevoie strictă să ne rugăm lui Dumnezeu. Prin aceasta dovedim și suntem convinși că depindem de El în toate lucrurile, în toate domeniile vieții. Tot ce avem, tot ce suntem, tot ce ne dorim, depinde de Dumnezeul nostru. De aceea în toate suntem datori să chemăm ajutorul lui, prezența lui, sfatul lui, puterea lui, inspirația lui. Cred că și în seara aceasta avem atâtea motive să ne rugăm înaintea lui. Pasajul din Scriptură care dorim să ne fie vorbit, vestit în seara aceasta, vorbește despre credință, credința care duce la mântuire, care ne face înaintea lui Dumnezeu îndreptățiți, liberi, nevinovați, noi oamenii păcătoși, oamenii care avem abateri în viața noastră. N-am dorit să ajungem toți la această neprihănire, dar cuvântul din seara aceasta ne spune că se ajunge doar prin credință. Doresc să ne rugăm în prima parte a rugăciunii pentru credință. Dumnezeu să ne dea credință. Când vorbește despre credință, cuvântul lui Dumnezeu în Epistola către Evrei, în capitolul 11, versetul 6, ne spune de fapt că fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. De ce? Și cum trebuie să se manifeste aceasta în noi? Pentru că și cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce îl caută. Avem noi aceste două principii la baza credinței noastre ca să știm siguri că credința noastră este cea reală. Pentru că în zilele noastre sunt multe alternative ale credinței. Ne spune cuvântul lui Dumnezeu că sursa credinței este auzirea cuvântului lui Dumnezeu. Numai că în zilele noastre cuvântul lui Dumnezeu se transmite în diferite forme. Și credința vine în urma auzirii. Ce auzim noi și credința noastră care reiese, se inspiră, se naște din ce auzim, este ea cea adevărată? Ea trebuie, ca să fie adevărată, trebuie să aibă cele două principii la bază. În primul rând, să credem că Dumnezeu este. Vorbim noi despre vremurile trecute. Dacă vreți, citim paginile Bibliei și redăm atâtea evenimente descrise pe aceste pagini ale Bibliei, prezentate de trecut, de istorie, rămase undeva în urmă, cu mii de ani, poate numai cu sute de ani, sau poate numai cu zeci de ani, sau chiar cu mai puțini. Dar vorbim despre Dumnezeu în trecut. Principiul real. Trebuie să vorbim despre un Dumnezeu care este și este la prezent întotdeauna. El nu doar a fost, El nu doar a făcut, El nu doar a mântuit, nu doar a ajutat, nu doar a făcut minuni, El este și astăzi același, ieri, azi și în veci. Cine are credința adevărată trebuie să aibă acest principiu la bază. Al doilea principiu, trebuie să creadă că El răsplătește pe cei ce îl caută. Eu vreau să cred lucrul acesta, că noi care suntem în seara aceasta aici prezenți, suntem determinați de această încredere că Dumnezeu răsplătește pe cei ce îl caută. N-am venit doar așa, întâmplător, ocazional, doar să vedem ce se mai petrece, doar să aflăm noutăți, doar să ne mai întâlnim. Noi am venit considerând că Dumnezeu răsplătește pe cei ce îl caută și motivul real al prezenței noastre
pe lângă faptul că ne întâlnim, ne salutăm, ne îmbrățișăm, petrecem un timp de părtășie împreună, este de fapt că îl căutăm pe Domnul. Dorim să ne rugăm Domnului pentru această credință reală și această credință ne va declara înaintea lui Dumnezeu neprihăniți. În al doilea rând, dorim să ne rugăm Domnului pentru problemele noastre interne. Sora Ioana Hepcal ne roagă împreună cu fratele Nelu, soțul ei, să facem o rugăciune pentru ea. Mâine trebuie să plece la spital ca să nască cu cezariană. Domnul să se îndure de ea. Domnul să o treacă biruitoare prin această stare de inconfort, abătut de la natural, de la o naștere naturală, ca și aceea la rândul ei poate fi cu probleme, dar Dumnezeu este Cel ce poate să lucreze în viața acestei familii. Dumnezeu să îngrijească de sora Ioana Hepcal. Totodată ne rugăm pentru frații noștri din biserică cunoscuți, pentru fratele John Boat, Domnul să se îndure de el. Ne rugăm pentru sora Regina, pe care nu o pomenim așa de des, dar o avem afișată totdeauna pe lista noastră de rugăciune, să ne rugăm Domnului ca Domnul să se îndure de ea. El știe cum, dar dacă îi dă zile să-i dea și sănătate, Dumnezeu poate face lucrul acesta. Ne rugăm pentru sora Marioara Cristia, Domnul să se îndure și de ea. Pentru sora Jenny, pentru frații și surorile în vârstă pe care îi știm, nu îi mai amintesc pe toți, dar în rugăciune să-i amintim înaintea Domnului, ca în stările lor de ani înaintați, care odată cu ei vin și problemele, greutățile vieții, ale toamnei vieții, Dumnezeu să-i ajute în aceste probleme și să-i treacă biruitori. Ne rugăm Domnului în al treilea rând pentru frații și surorile care călătoresc. Aminteam deja pe sora Veronica ce va pleca săptămâna ce urmează, mâine. Domnul să o binecuvinteze. Domnul să o însoțească în călătoria ei, să se bucure și la plecare. Și dacă Dumnezeu îi mai dă zile și fericire și sănătate și la revenire, de ce nu? Dumnezeu să o binecuvinteze. Apoi ne rugăm pentru alți frați și surori care mai sunt plecați dintre noi. Dacă vreți să amintim și pe sora Arina, care așteaptă, nu știu exact dacă în Anglia acum sau în România, dar revenirea în Australia împreună cu soțul ei. Domnul să se îndure și să îngrijească și de această problemă. Și de multe altele, sora Alina Decan, Domnul să o binecuvinteze în România și să o păzească și să o ajute să se reîntoarcă cu bine. Și alte cazuri, Daniel Pal, dacă nu mi-amintesc de toți, Domnul să-și amintească și să nu uite pe niciunul ca să-i păzească în aceste călătorii. În al patrulea rând, ne rugăm pentru cuvântul Domnului din seara aceasta. Apreciem pe frații care vorbesc bine, real, frumos din cuvântul lui Dumnezeu, dar considerăm că fiecare dintre ei au nevoie de harul și inspirația lui Dumnezeu. De altfel, noi credem cuvântul lui Iisus, Domnul nostru, care l-a spus ucenicilor, despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Noi credem lucrul acesta, de aceea, în orice slujbă, slujire, lucrare care dorim să o facem, înaintea lui Dumnezeu și pentru Dumnezeu, ca să aducă roade bune și frumoase, ziditoare, hrănitoare, considerăm că toate acestea vin doar datorită harului lui Dumnezeu. Domnul să îngrijească de noi și în seara aceasta și să ne împartă cuvântul lui ca o hrană spirituală. Domnul să-l binecuvinteze pe mesagerul din seara aceasta, pe fratele Avram și totodată pe noi toți cu o inimă bună și ascultătoare de cuvântul lui Dumnezeu. Vă invit să ne ridicăm în picioare și să facem această rugăciune înaintea Domnului și Domnul să ne asculte. Amin.
Vă invit cu respect să reocupăm locurile, cântăm din nou pentru slava Domnului și în timpul acestei cântări facem și colecta din seara aceasta, darurile noastre de bunăvoie. Așa după cum s-a anunțat încă de duminica trecută și chiar și mai înainte de aceasta, colecta din seara aceasta va fi destinată pentru biserica din Bătești, județul Timiș. Dorim să dăruim darurile acestea Domnului ca pentru Domnul din toată inima. În timp ce cântăm, facem și lucrul acesta. După cântarea în comun, corul bisericii slăvește pe Domnul cu a doua cântare, apoi Domnul să binecuvinteze pe fratele Avram Chiș, care în seara aceasta va vesti cuvântul Domnului.